Bună dimineața! Din nou de la mare, din Sulina, o nouă zi. Aici în față este o plajă de nudiști. Ieri m-am plimbat pe malul mării și am dat de ei. Nu o să pot să-i filmez pentru că îmi blochează YouTube-ul canalul. N-am voie să adaug content nud, să spun așa. Uitați aici, pontonul acesta se ajungea direct la mare. Apa s-a mai retras. Fetele își fac selfie-uri aici. Totul mai rustic. Deci, practic, cum ajungi pe plaja din Sulina, mergi, faci stânga. Vă arăt așa de la distanță unde este umbrela cu albastru sunt. Este un cuplu. Nu pot să filmez când mă apropii de ei. Hai, țineți aproape! Ura, ura! Sunt și unii pitiți aici în spate, mai pudici, iar cei mai îndrăzneți acolo. Ați văzut vreodată o meduză roz? Ia uitați cum arată. Meduza roz. După pietrele acestea, nu știu dacă se vede în față, undeva acolo, este gura de vărsare, unde se varsă Dunărea, Marea Neagră. Ia uitați ce plajă pustie în spatele meu. Uitați vasele cum așteaptă intrarea în Dunăre. Au început valurile. Briza își spune cuvântul. Ia uitați ce am găsit aici. Este un leș de delfin. Exact lângă mare. El cred că a fost devorat de șacali. Localnicii se vaită că sunt șacali foarte mult în zonă. Au venit din Ucraina, de fapt din Rusia. Din ce am înțeles, s-au mulțit foarte tare. La alete au distrus și populația de căprioare. Cred că v-am mai spus. Ia uitați ce coadă am în față. Aproape de ora 4. Merge full cărciuma asta. Nebunie. Servim un somn prăjit aici. Soția s-a îndrăgostit de saramura. De data asta și-a luat saramură de crab. Iar fetele au mers pe niște icre. Haideți un pic și voi. Super! Bon apetit să avem! Norocel! Nu există terasă cu prețuri mai corecte decât aceasta. Între 9 și 17 este programul. Un fel de autoservire, crab prăjit 35 de lei, somn prăjit 35 de lei, saramură de crab, de somn tot 35 de lei, amzie, icre, deci orice, sunt foarte multe specialități de pește. Și uitați ce viu este.
idee, pe litoral românesc, vama veche, vama aia, sub 80 de lei nu scăpai porția. În concluzie, Sulina este subevaluată. Pe aici este intrarea când veniți la plaja din Sulina. Vreau să vă arăt un pic. Acolo este marea. Iar aici în dreapta este restaurantul. Haideți să vă și arăt. Aici în dreapta este restaurantul Tip Top. Când am venit la plajă de fiecare dată, doar aici am mâncat. Ne luăm la revedere de la mare și de la Sulina. Mâine este ziua plecării. De vreo oră a început un pic să picure. Ia uitați, băieții la volei sunt prezenți. Ia uitați și este aici comunitatea grecească din Sulina. Hola.